Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii aprilie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Capricorn. Încep în prima parte prin a descrie tranzitele astrologice din această lună și apoi vedem ce ne spune energia prin cărțile de oracol, prin cele de tarot, dar și prin talismane. De asemenea, vă rog frumos să luați în considerare faptul că acestea sunt previziuni generale și au caracter informativ. Pentru voi, această lună este una de reașezare profundă și de echilibrare între viața personală și cea profesională. Este vorba despre ce construiți în această lume și pe ce fundație interioară stă acea construcție. Luna aprilie a debutat cu luna plină din balanță, din casa a 10-a, casa carierei, casa profesiei, a imaginii publice, a statutului și a direcției în viață. Această casă arată unde vreți să ajungeți, cum sunteți percepuți și ce construiți în exterior. Luna plină aduce o culminare, un rezultat sau o conștientizare importantă legată de carieră, de zona profesională, sau de ceva ce implică autoritățile. Poate fi un moment de vizibilitate maxim, de recunoaștere sau de claritate legată de direcția profesională. Dar această lună în opoziție cu casa a 4-a, care este casa căminului, casa domiciliului, casa trecutului, a familiei, arată că pot apărea tensiuni între carieră și viața personală. Puteți realiza în acest moment că succesul exterior nu mai este suficient dacă nu există și stabilitate emoțională sau că anumite responsabilități profesionale vă pot afecta viața personală. Este un moment clar în care puteți conștientiza, puteți vedea că fundația interioară trebuie să susțină ceea ce construiți în exterior. Iar asta înseamnă că puteți lucra, puteți avea cariere, puteți avea joburi foarte bune, însă esențialul este acasă. Totul pornește din interiorul vostru. Apoi, intrarea planetei Marte, care este planeta acțiunii, în semnul său de domiciliu în Berbec, activează casa a 4-a, casa rădăcinilor, a familiei, a spațiului personal și a emoțiilor de bază. Marte, în acest context, aduce mișcare, dar posibil și tensiune. Pot apărea conflicte în familie, dorința de a schimba locuința sau nevoia de a face ajustări în spațiul personal. Este o energie care vă împinge să acționați în zona cea mai intimă a vieții voastre. Marte în casa a 4-a va forma pe parcursul acestei luni un aspect favorabil cu Uranus, care urmează să intre în Gemeni, în casa a 6-a, ceea ce creează o legătură între schimbările din viața voastră personală și rutina voastră zilnică. Ajustările pe care vreți să le faceți acum sau pe care le faceți deja influențează modul în care lucrați și viceversa. Dacă vă schimbați locul de muncă, asta vă influențează rutina pentru că trebuie să folosiți altă rută de transport, spre exemplu. În același timp, Marte intră și într-o relație de tensiune cu Pluton din Vărsător, adică din casa a 2-a, ceea ce poate aduce presiuni legate de bani, de valoare personală sau de resurse. Este posibil să simțiți că schimbările din viața personală au un impact direct asupra stabilității voastre materiale. Toate aceste lucruri sunt interconectate și este indicat să gândiți lucrurile pas cu pas, cărămidă peste cărămidă, să construiți un castel. Și Mercur, planeta intelectului, intră tot în Berbec, tot în casa a 4-a și se apropie de Marte, formând astfel o conjuncție între gândire și acțiune, pe zona emoțională. Pot apărea discuții importante în familie, decizii importante legate de locuință sau conștientizări puternice legate de trecut. Și este un moment în care să spuneți lucruri care poate au fost ținute în voi sau reprimate foarte mult timp. În același timp, Mercur, planeta intelectului, formează și un sextil cu Jupiter care se află în Rac, în casa a 7-a, ceea ce vă poate ajuta extrem de mult la integrarea acestor conversații în relații. Parteneriatele pot deveni un spațiu de susținere, un loc de siguranță.
Asta înseamnă mai mulți clienți, înțelegere din partea partenerului de viață sau poate toate schimbările implică o nouă dinamică în relație. Apoi avem luna nouă din Berbec, tot în casa a patra, un moment de început la nivel de fundație. Reconsolidarea fundației. Casa a patra este locul unde începe totul, unde se formează stabilitatea interioară, iar o lună nouă marchează începutul unui nou capitol în viața personală. Aici pot fi schimbări de locuință, decizii legate de familie sau o transformare emoțională profundă, ceva ce are legătură cu oamenii alături de care locuiți acum. Această lună nouă formează și ea un aspect favorabil de această dată cu Pluton din Vărsător din casa a doua, ceea ce înseamnă că schimbările emoționale sunt direct legate de valoarea personală și de modul în care vă gestionați resursele. Este o reconstrucție din interior spre exterior sau poate fi vorba despre o ajustare la nivel financiar pentru a investi în casă. De îndată ce soarele intră în Taur, în casa a cincea, energia se schimbă și începe să se deschidă. Casa a cincea reprezintă iubirea, copiii, creativitatea, bucuria și exprimarea personală. Și după o perioadă intensă în zona emoțională, la începutul lunii, începeți să simțiți din nou dorința de a trăi, de a crea sau de a vă exprima. Simțiți că se așează încet încet lucrurile. Soarele din Taur formează și el un trigon, un aspect favorabil, cu Pluton din Vărsător din casa a doua, iar asta aduce stabilitate și profunzime în modul în care vă exprimați. Este o energie care vă susține să construiți ceva autentic, nu superficial. Și poate fi vorba și despre stabilitate financiară, despre investiții, despre buget, despre planuri financiare pe care vi le puteți face. Finalul acestei luni este unul extrem de important și de interesant. Venus intră în Gemeni în casa a șasea, Uranus intră în Gemeni în casa a șasea. Iar Uranus va sta aici 7 ani, este un tranzit generațional. Aici începe o schimbare în zona muncii și a rutinei. Casa a șasea reprezintă viața de zi cu zi, obiceiurile, rutina, sănătatea, modul în care vă organizați timpul, animalele de companie sau mentorii. Venus aduce o dorință de armonie și plăcere în muncă, dar Uranus schimbă dinamica. Pentru că pot apărea schimbări neașteptate în program, în mediul de lucru sau în modul în care vă desfășurați activitatea. Poate fi vorba despre schimbări, despre lucruri noi la care nu v-ați gândit, care se vor integra încet încet în rutina voastră. Alte obiceiuri. Venus și Uranus formează o conexiune puternică, iar această energie va primi influență și din partea lui Marte și a lui Mercur din casa a patra. Iar asta înseamnă că schimbările din rutina voastră sunt legate direct de viața personală. Practic, ceea ce puteți ajusta în interior, în casă, în modul în care simțiți, începe să se reflecte și în exterior, în viața voastră de zi cu zi. În același timp, foarte important, Uranus din Gemeni formează un aspect favorabil cu Saturn din Berbec din casa a patra. În casa a patra, în acest moment, avem stelium în Berbec. Saturn, Neptun, Marte, Mercur, Chiron și a fost luna nouă. Iar asta, în esență, înseamnă în felul următor, că schimbările nu sunt haotice și întâmplătoare, au un scop. Pot fi integrate într-o structură foarte stabilă. Este o combinație între libertate și responsabilitate. Este un mediu ambiental plăcut și stabil. Dacă privim luna așa per ansamblu, procesul este limpede și constructiv. Începe cu o culminare în carieră, unde puteți să înțelegeți care vă este poziția acum. Apoi intrați într-o fază intensă în casa a patra, unde se pot face fel și fel de ajustări la nivel de fundație, la nivel de familie, de spațiu locativ. Luna nouă vă sprijină în acest sens, după care soarele vă duce în casa a cincea și vă spune: tot ceea ce îți place se poate. Tot ceea ce vrei se poate. Cu răbdare, încet, încet, totul se poate întâmpla. Și apoi, finalul de lună vă arată cum puteți să integrați noile obiceiuri sau noutățile, evenimentele neașteptate în viața voastră de zi cu zi. Nu este o lună ușoară, nici grea, este o lună care testează limite și care forțează progres. Să vedem acum ce ne spune și energia din oracol. Vărsătorul. Pluton din Vărsător din casa a doua. Modalități inedite de a vă câștiga banii,
posibil să fie lucru de acasă, posibil să fie nevoia să învățați niște cursuri care au legătură cu inteligența artificială sau cu tehnologia, sau posibil să fie vorba despre faptul că acum poate începe ceva care vă ajută și vă susține. Un colectiv, un grup mare de oameni în care să intrați și să existe susținere reciprocă. Ceva legat de aviație. Berbecul, casa a patra, uite, când Marte, Mercur, primesc influență de la Pluton din Vărsător. Asta înseamnă în felul următor: deschide-te, gândește, măreți, să fii vizionar. Este o lună care te poate ajuta prin evenimentele care se petrec în viața ta și pot părea banale, să devii un vizionar, să îți asiguri viitorul, dar într-o formă inedită, într-o formă atipică la care anterior nu te gândeai. Și Fecioara, voi aveți Fecioara în casa a noua, casa legii, casa expansiunii, casa care are legătură cu străinătatea, cu ascensiunea, cu studiile aprofundate, cu alte civilizații și inclusiv cu credințele, filosofia vieții. În acest moment se poate schimba radical viziunea voastră despre viață, lucru care vă propagă, vă ajută să creșteți, sigur că în direcția pe care o doriți voi. De asemenea, este o lună în care se poate redefini o credință veche legată de bani sau de modul în care vă câștigați banii. O activitate online de acasă poate însemna un nod. Niște planuri care anterior nu v-au ieșit se pot acum dizolva. Se pot acum rezolva. Puteți încerca încă o dată sau vă arată această lună unora dintre voi că sunteți pe o cale care nu are succes, nu vă duce nicăieri și să vă recalibrați, să vă reconsiderați traseul. Un trandafir. Romanța este un dar. Când soarele intră în Taur, aduce energie stabilă și încredere că sunteți în locul potrivit, alături de oamenii potriviți, sau vă ridică întrebarea: sunteți în locul potrivit, lângă oamenii potriviți? Și un cort. O situație temporară. Ceea ce nu funcționează acum poate avea caracter temporar dacă voi decideți acest lucru. Dacă nu, devine o situație permanentă prin repetiție și prin obiceiuri nesănătoase. Iar luna vă ajută să vă schimbați obiceiurile și rutina. Vă ajută să vă redefiniți până la nivel de identitate. Până la nivel exterior, la nivel de identitate. Să reconfigurați traseul vieții și să vă reconfigurați identitatea. Cine vreți să fiți în această viață? Să vedem acum ce ne spune și tarotul. Poate fi ceva ce are legătură cu părinții sau cu niște critici mai vechi, pe care acum puteți să nu le mai luați în seamă. La nivel de relații, foarte frumos. Regina de cupe, împărăteasa și moartea. Poate fi vorba despre o transformare în relația cu o energie puternică feminină din viața voastră sau cu o energie feminină din viața voastră și transformarea să fie una puternică. Poate fi mama sau poate fi vorba despre voi și despre abilitatea voastră de a iubi, despre a emana energie pozitivă pentru a atrage în viața voastră oamenii potriviți, oameni optimiști, oameni care au o vibrație înaltă. De asemenea, poate fi vorba despre împlinire sufletească la nivel de relații, despre încredere, despre faptul că ceea ce iubiți, ceea ce vă doriți, este al vostru. Poate fi vorba și despre depășirea unei situații în care ați dat prea mult, sau ați iubit doar voi, sau ați făcut doar voi. Și această lună vine să recalibreze energetic situația. Venus în Gemeni vă poate aduce noi oportunități pe zona colectivului de la locul de muncă, unde puteți cunoaște pe cineva
2 de spade, fără frică înainte. Se poate rezolva o relație puternică, relație conștientă 1 la 1, cu o energie feminină din viața voastră sau să vă vindecați ceva, provocări pe care le-ați avut pe relația cu mama, în relația cu mama. Eremitul. Să prindeți curaj să ieșiți în lumină sau să credeți în lucruri pe care, chiar dacă nu le înțelegeți, ele se pot întâmpla. Să aveți încredere oarbă într-un plan divin suprem. Și împăratul. Împăratul și împărăteasa. Unora dintre voi vi se aliniază într-o formă fantastică astrele. Chiar dacă situațiile pot părea în acest moment complicate, tensionate, anumite situații sau în anumite cazuri este pentru că nu mai trebuie să continue ceva, pentru că trebuie să schimbați ceva. Și acea tensiune vă împinge către a deschide larg ochii și a conștientiza că anumite lucruri trebuie lăsate să plece, trebuie eliminate din viața voastră. În altă ordine de idei, este un moment în care se calibrează ceva, se discută ceva, niște discuții foarte strategice, foarte sincere, pe care le puteți avea cu partenerii de viață și uite așa veți înțelege dacă partenerii voștri de viață vă egalează energetic sau sunt în asentimentul dorințelor voastre, dacă și ei vor ceea ce voi vreți. Unul dintre voi este mai expansiv, celălalt mai introvertit, extrovertit și introvertit. Asta nu înseamnă că nu vă doriți același lucru. Este doar un limbaj de comunicare diferit. Fiți atenți la semne și la limbaj. Aici avem casa a 4-a din nou, posesivitate, o relație cu părinții care a fost de codependență, moștenire genetică, moștenire energetică puternică, convingerile părinților voștri, modul în care ați fost crescuți, formați, inclusiv la nivel social. Și acum puteți conștientiza acele lucruri pentru a vă recrea voi propria voastră identitate și alt drum în viață. De asemenea, este vorba despre a vă permite și voi și despre a permite și partenerilor voștri să aleagă ceea ce își doresc, despre a nu influența oamenii din jur sau despre a spune cuiva, dacă acest om încearcă să vă influențeze vouă deciziile, că nu mai este cazul să o facă, că puteți alege pentru voi înșivă. Și, foarte interesant, uită-te la semne, uită-te la amănunte, despre a nu presupune. Nu presupune, ci întreabă și clarifică. Pentru voi zona de relație aduce claritate. Pentru voi această lună, de fapt, aduce pe zona de relații claritate. Claritatea de care aveți nevoie, obiectivitate foarte multă, informații noi, lumină în zona de relații pentru a ști odată și pentru totdeauna unde vă poziționați și în ce fel, într-o anume relație. Poate fi vorba și despre un parteneriat nou, dar pentru asta trebuie să nu criticați, să nu judecați nimic și pe nimeni, ci doar să ieșiți în lume. Pentru că poate apărea cineva. La nivel de plan material, oportunități peste oportunități și de revenire la nivel financiar și de revenire asupra unor discuții cu un angajator mai vechi și de revenire asupra unei negocieri salariale și de revenire în general. Energia din tarot vă spune aici că pot apărea schimbări la care nu v-ați gândit, evenimente, dar care vă poziționează pe voi strategic într-o nouă direcție, pentru că ați avut luna plină în balanță și asta vă schimbă jocul. Ori apare o promovare, ori pot apărea niște bani în plus, ori se schimbă ceva în atribuțiile voastre la locul de muncă, iar asta vă influențează în mod direct rutina, casa și salariul. Ori sunt situații temporare care acum se rezolvă și veți avea parte de mai multă stabilitate. Poate un contract, spre exemplu, de muncă pe perioadă determinată se transformă, se extinde pe perioadă nedeterminată. Și 10 de cupe. Financiar, lucrurile sunt stabile, lucrurile își pot reveni,
se revine asupra unei decizii anterioare, dar nu în detrimentul vostru, ci în avantajul vostru. O lună excelentă sau bună, după caz. La nivel emoțional, 4 de spade, 5 de monede și regina de monede. Nerăbdare, o dorință de stabilitate care în acest moment nu poate fi atinsă pentru că sunteți prinși, sub o formă sau alta, într-o situație temporară, într-un cadru, într-un context temporar, dar care nu va rămâne la nesfârșit așa. E nevoie să deveniți un maestru al propriilor gânduri, un maestru al răbdării. Ce a căzut aici? A căzut într-o misiune, o situație care se schimbă, o relocare. Voi vreți să știți către ce vă îndreptați, însă situația în acest moment nu permite vizibilitate în viitor, permite trai de zi cu zi și încredere că ce este al vostru este pus deoparte. Există aici o teamă de abandon și o nevoie de a ști. Eu vreau să știu ieri ce se întâmplă mâine. Exact așa. Și energia vă ajută să ajungeți acolo. 6 de cupe. O discuție care se poate relua în legătură cu stabilitatea, relația din nou cu o energie feminină importantă din viața voastră. Sau este vorba despre o eliberare, despre o degrevare de sarcini, în cazul în care sunteți foarte ocupați. Discuții strategice importante la locul de muncă, pentru ca și voi să aveți aer să respirați, să nu mai fiți supra-solicitați. În altă ordine de idei, atenție la situațiile care se petrec în viața voastră, pe care voi nu le digerați, pentru că aveți propriul manual de funcționare în această viață și vă poate face ușor rigizi. Energia vă recomandă să fiți foarte flexibili, să vă adaptați. Și lumea. O situație care la un moment dat își găsește soluția, prin încredere și prin răbdare. Poate fi vorba și despre faptul că ceva ce s-a încheiat, nu s-a încheiat de tot, în unele cazuri. Există o posibilitate de redeschidere, reluare a unor lucruri. În alte cazuri, s-ar putea să fiți chemați din concediu. Dacă sunteți în vacanță, să fiți atenți că s-ar putea să fiți chemați la locul de muncă, dar și plătiți pe măsură. Poate fi și acest lucru. Și o revenire, per total, per ansamblu, la ceva mai bun. Vă reveniți și cu sănătatea, dar și la nivel general, starea voastră de spirit. Să vedem ce ne spun și talismanele. Fii atent la detalii sau sunt anumite detalii, anumite lucruri care nu depind de voi. Acesta este un mesaj pentru unii dintre voi sau pentru aceia dintre voi care aveau nevoie să-l audă. Unele lucruri nu depind de voi. Pentru alții dintre voi este nevoie de un concediu, dar este nevoie să planificați ceva dinainte. O situație care trebuie bine sau îndeaproape planificată din cauza unor mici blocaje temporare sau din cauza unor responsabilități care, din nou, nu depind de voi. O inimă plină, iubire, o garanție că cineva vă iubește. Unii dintre voi sunteți în niște relații stabile, care evoluează încet, dar, pe termen lung, foarte sigur. O certitudine că cineva vă iubește și da, vă apreciază o anumită persoană, sunteți în viața acestei persoane precum soarele. Atenție că s-ar putea și să intimidați puțin acele persoane, pentru că în momentul în care te uiți la soare, închizi ochii. Nu te poți uita la soare. Este o energie prea mare, prea puternică. Așa se întâmplă și în unele relații pentru unii dintre voi. Încercați să vedeți despre ce este vorba în acea dinamică, pentru că anumiți oameni s-ar putea să fie sau să se simtă intimidați de voi. Din nou un trandafir, o relație care merge în echilibru. Dați și primiți, dar este o relație care evoluează într-o direcție potrivită, organizat, nu de avalmă, nu totul deodată. Fecioara din nou, credința voastră
S-ar putea unii dintre voi să aveți niște reguli foarte clare despre cum anumite lucruri trebuie să funcționeze, iar această lună și următorii ani vin să răstoarne complet credința voastră veche, pentru că se dizolvă structurile vechi și ne arată viața că se poate și altfel. 1. Magicianul. O posibilitate sau soluții la acele provocări pe care credeți că le aveți acum sau poate chiar le aveți. O dobândă. Poate în unele cazuri este vorba despre credite pe care le puteți acum achita sau ar fi ideal să vă faceți un plan de rambursare foarte eficient pentru a vă elibera de acele credite. În altă ordine de idei, aveți credite. Vi se oferă credit. Cineva are încredere în voi. Poate fi și o relație care este testată acum, tocmai pentru a vedea voi, atât voi cât și oamenii respectivi, dacă stați pe o fundație solidă. Dacă relația nu se zguduie, atunci înseamnă că poate dura pe termen lung. Cerere și ofertă. În această lună pentru voi se întâlnește cererea cu oferta. Orice ar însemna asta pentru voi. Poate vindeți vreun imobil, vreun apartament, vreun spațiu. Eu vă mulțumesc. Vă doresc să aveți o lună minunată. Inițialele sunt P, A, D și E. Să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!